Cel mai mult au scăzut salariile angajaților care se ocupă cu intermedierea financiară, cu 21%, și ale celor din domeniul asigurărilor, cu 16%, conform Institutului Național de Statistică. Dar câștiguri mai mici au fost în majoritatea sectoarelor economice. Sigur că te îngrijorează, bineînțeles, pentru că puterea de cumpărare scade foarte mult în ultima vreme. Nu mi s-a mărit salariul, tichete de masă nu mai primim de ceva timp. Nu știu ce se va întâmpla. La nivel național, câștigul salarial mediu net a scăzut cu 69 de lei în luna mai, în comparație cu aprilie. Reprezentanții mediului de afaceri spun că firmele au avut încasări mai mici ca urmare a efectelor crizei sanitare. Din acest motiv și multe bonusuri au fost eliminate. S-au angajat oameni pe câștiguri scăzute, pe salarii scăzute și atunci media a scăzut. Diverse facilități sau vouchere sau carduri pentru săli de sport, ori fiind pandemia, ele nu s-au mai regăsit. Cel puțin pe perioada de vară vom constata aceeași tendință. Nu estimez o creștere salarială și nu estimez nici o creștere de beneficii. Cred că anumite domenii care au fost afectate mai au nevoie de timp să-și revină și acest timp nu înseamnă câteva luni. Sunt și domenii în care salariile au crescut. Cele mai mari salarii sunt în continuare în domeniul IT, unde câștigul mediu net este de 8.192 de lei pe lună. La polul opus, cel mai puțin câștigă angajații din hoteluri și restaurante. În medie, doar 1.850 de lei pe lună, arată statisticile oficiale. În continuare, cea mai mare parte a veniturilor se duce pe cheltuieli de consum, precum achiziția de alimente și plata facturilor la utilități. Cele mai mici sume sunt alocate pentru educație, sub 1% din totalul cheltuielilor de consum, mai arată statisticile oficiale.